Salut! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: există viață și după F-35. Turcia alege oficial Eurofighter, dar în cea mai modernă versiune posibilă. Rusia promovează povestea crimelor de război ale forțelor armate ucrainene din regiunea Kursk pentru a întrerupe discuțiile de încetare a focului, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. Armata Ucrainei demontează o mare dezinformare răspândită de către Trump, potrivit căreia ucrainenii s-au retras din Kursk, dar nu au fost nici de cum încercuiți. Portugalia este primul stat care renunță la F-35 și arată cu degetul către noua politică a SUA. Vocea Americii încetează efectiv operațiunile, jurnaliștii suspendați și vom vedea din ce cauză. Administrația Trump reduce de asemenea finanțarea întregii rețele radio Europa Liberă. Dureros pentru Rusia, ce înseamnă pentru Moscova noile sancțiuni ale Statelor Unite ale Americii asupra energiei rusești. Un articol foarte bun a celor de la Defense România. Există viață și după F-35. Turcia alege oficial Eurofighter, dar în cea mai modernă versiune posibilă. Turcia a fost exclusă din programul F-35 în urmă cu mai mulți ani, chiar în timpul primei administrații Trump, după ce Ankara a refuzat să renunțe la achiziția de sisteme rusești S-400. De atunci turcii s-au chinuit să cumpere avioane și să le modernizeze la standardul Block 70 Viper, cel mai modern, care există în acest moment în flota F-16 aflată în faza foarte avansată de îmbătrânire a Turciei. Și aici avem avioanele de tip Eurofighter Typhoon, care sunt germane, de o calitate deosebită. O să vă dau întreg articolul, doar o să vă spun că turcii care visau să cumpere avioane F-35, iată, cumpără avioane din Europa, 40 de avioane Eurofighter Typhoon, care, după părerea mea, sunt foarte, foarte bune și foarte eficiente și mult mai ieftine decât avioanele americane. O să vă las link-ul în comentarii ca să puteți să îl citiți și voi. Armata Ucrainei demontează o mare dezinformare răspândită de către Trump. Ucrainenii s-au retras din Kursk, dar nu au fost niciodată încercuiți. Într-o postare virală, președintele SUA, Donald Trump, anunța vineri că mii de soldați ucraineni sunt complet încercuiți de către armata rusă și sunt într-o situație foarte rea și vulnerabilă. Pentru mine nu mai e niciun dubiu că acest Donald Krasnov Trump face jocurile Rusiei, nu este un prost, ce știe el ce face din convingere ce face. Nu e naiv, nu este deloc naiv. Că am mai văzut idei de genul ăsta, potrivit cărora Trump ar fi un naiv. Nu este. Departe de a conține informații reale, mesajul amintește de simpatizanții occidentali ai comunismului care răspundeau narativele Moscovei fără să realizeze că sunt manipulați și care, foarte probabil, Lenin i-a numit idioți utili, deși veche, expresia continuă să fie actuală în contextul noii ideologii promovate de Kremlin. Dezinformarea lui Trump este o referire clară la evacuarea de la începutul săptămânii a aproximativ 10.000 de militari ucraineni din zona pe care o controlau în regiunea Kursk din vestul Rusiei. Niciun expert care monitorizează războiul, inclusiv prin imagini din satelit, nu a confirmat această încercuire. Mai mult, președintele Zelensky a negat și el acest lucru. Trupele noastre continuă să respingă grupurile ruse și nord-coreene în regiunea Kursk. Nu există încercuire a trupelor noastre, a declarat președintele Zelensky într-un mesaj pe Telegram. Ucrainenii au fost într-adevăr respinși, dar nu sunt și înconjurați. Este o minciună, declară un operator de drone ucrainean care a luptat la Kursk, citat de Forbes, iar grupul de analiză ucrainean Front Intelligence Insight
confirmă că nu există trupe ucrainene încercuite. Și aici este întreg articolul pe care o să vi-l las în comentarii. Iată o veste foarte interesantă. Portugalia este primul stat care renunță la F-35 și arată clar cu degetul către noua politică a Statelor Unite ale Americii. Și în acest articol, doar un lucru o să vă spun, într-un interviu acordat publicației portugheze Publico și publicat pe 13 martie 2025, ministrul portughez al apărării Nuno Melo a exclus posibilitatea achiziționării avioanelor de luptă de generația 5 F-35, aliniindu-se astfel cu alte state europene care își reconsideră strategiile de achiziții militare. El nu s-a sfiit să susțină că noua politică a SUA, sub dominația Trump, a condus Lisabona către o astfel de decizie. Și acest om ne spune foarte clar că se îndreaptă foarte bine, vă las link în comentarii, și Portugalia se îndreaptă către avioane de tip european, Saab Gripen, Eurofighter Typhoon sau chiar franțuzescu Rafale. Vă las întregul link în comentarii, dar vă mai menționez un singur fapt. Sigur, Portugalia se află pe partea cealaltă a Europei și își permite să facă astfel de gesturi. Nu știu dacă și România își permite să facă astfel de gesturi, pentru că, într-adevăr, România suntem aici direct în linia de contact cu rușii și suntem vulnerabili dacă americanii își retrag trupele de la Cogălnicianu. Dar dacă vreodată americanii vor ajunge să își retragă trupele, că am auzit și chestia asta că este încurajată de către o publicație republicană, dacă se vor retrage americanii într-adevăr vreodată, Doamne ferește, din România, și noi ar trebui să ne reconsiderăm programul F-35, pentru că, iată, dacă nu... Așa trebuie să discutăm cu americanii. Foarte simplu. Te retragi, nu-ți mai cumpăr avioanele și nu-ți mai cumpăr nicio armă. Punct. Rusia promovează povestea crimelor de război ale forțelor armate ucrainene din regiunea Kursk pentru a întrerupe discuțiile de încetare a focului, spun specialiștii la Institutul pentru Studiul Războiului. Putin și alți oficiali ruși întăresc o narațiune falsă, acuzând trupele ucrainene de presupuse crime de război în timpul operațiunilor din regiunea Kursk, pentru a deraia, bineînțeles, negocierile de pace, negocierile de încetare a focului de 30 de zile. Kremlinul se pregătește să amplifice o narațiune care acuză forțele ucrainene de crime de război în Kursk, căutând să discrediteze armata ucraineană, să submineze sprijinul occidental pentru Ucraina și să strice sau să întârzie discuțiile directe privind încetarea focului de 30 de zile pe care președintele american Donald Trump l-a oferit lui Putin. Experții notează că Putin, alte personalități ruse pro-guvernamentale, mass media de stat rusă și purtători de cuvânt pro-Kremlin au intensificat recent afirmațiile care acuză trupele ucrainene că au comis crime de război în regiunea Kursk în timpul invaziei de 7 luni. Și aici vedem întreaga știre în care ni se spune că Putin a întrebat dacă Rusia ar trebui să permită trupelor ucrainene să părăsească regiunea Kursk după ce au comis multe crime împotriva civililor. Asta s-a întâmplat pe 13 martie, iar pe 14 martie a afirmat repetat că trupele ucrainene ar fi comis terorism în regiunea Kursk. Vocile ultranaționaliste ruse, inclusiv cele legate de Kremlin, au amplificat această știre în ultimele zile, din ce în ce mai mult. Declarațiile lui Putin și afirmațiile presei de stat ruse sunt prezentate, care acuză forțele ucrainene de crime de război, inclusiv execuția civililor în regiunea Kursk. Rușii se pricep foarte bine, așa cum știm, la dezinformare. Dar iată ce face dincolo de ocean administrația Trump. Vocea Americii își încetează efectiv operațiunile, jurnaliștii sunt suspendați. Un număr semnificativ de angajați ai
difuziunii internaționale americane Voice of America, Vocea Americii, au fost trimiși sâmbătă în concediu administrativ, ceea ce poate însemna încetarea de facto a activității radiodifuziunii. Reuters confirmă că mai mulți angajați ai Vocii Americii, o instituție de presă internațională care operează în 40 de limbi, au trimis agenției o copie a unui e-mail în care au fost informați că sunt puși în concediu imediat cu salariu integral și beneficii până la o nouă notificare. Deci îți dați practic afară din serviciu. Administrația Trump mai face un pas, reduce finanțarea întregii rețele Radio Europa Liberă. Uitați, Radio Free Europe, Radio Liberty. Potrivit mai multor surse, administrația președintelui american Trump a anunțat anularea completă a finanțării Radio Free Europe, Europa Liberă. Și nu o să intru în aceste detalii, vă las link în comentarii, dar o să vă întreb și o să vă spun, ce o să vă spun de fapt, o să fac un pic de paralelă cu ce se întâmplă, cum demolează această administrație Trump, toate instituțiile pe care le-a construit America pentru apărarea libertății și democrației în lume de-a lungul deceniilor. Și de ce fac lucrul acesta? De ce vor să demoleze catedrala democrației? Pentru a o înlocui cu acest feudalism tehnologic, cu acest tehnofeudalism al lorzilor digitali, despre care v-am vorbit în mai multe rânduri și nu o să revin. Acum intrăm în direct în pierderile pe care rușii le-au suferit în ziua 1117 a războiului din Ucraina, 1400 de militari, 10 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă, 78 de piese de artilerie și mai sunt 2 sisteme de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Aici vedeți întreaga listă a pierderilor rusești la data de 16 martie. Dureros pentru Rusia, ce înseamnă pentru Moscova noile sancțiuni ale SUA asupra energiei rusești. Un articol foarte interesant și vedem aici, de fapt, ce s-a întâmplat. Administrația Trump a dat o lovitură sectorului energetic rusesc săptămâna trecută, după ce a lăsat să cadă o scutire care permite băncilor ruse să folosească sistemele de plată din SUA pentru tranzacții cu energie. Mișcarea a închis un canal financiar important pentru exporturile rusești de petrol și gaze și vine în timp ce Washingtonul caută modalități de a face presiune asupra Moscovei pentru a ajunge la un acord de încetare a focului imediat pentru a opri războiul dintre Rusia și Ucraina. Președintele Putin a spus că este deschis către un acord, dar a cerut concesii de la Kiev înainte de a merge mai departe. Știm foarte bine ce concesii, de fapt capitularea Ucrainei. Aici este întreg materialul și nu o să ne lungim pe acest lucru, o să trecem direct la hărțile pentru ziua 1117 a războiului din Ucraina și aici vedem ce s-a întâmplat cu precădere în ultima zi. Mare lucru vedem că nu s-a întâmplat nici în Pokrovsk, să vedem dacă în Toretsk s-a întâmplat ceva, nici în Toretsk, Ceasov iar se vede aici foarte bine, a rămas un front înghețat, așa cum se poate observa, dar, în schimb, știm foarte bine că în zona Kurskului lucrurile nu stau grozav, în ultimul timp s-au tot retras, așa cum știm, și vedem că și în ultimele 24 de ore s-au mai retras de la vest de Sugia ucrainenii și, practic, în momentul de față, mai au rămas înrădăcinați în 2 zone minuscule. Bun. Înainte de a trece la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, am zis să vă prezint și această paralelă pe care o fac cei de la
The Kyiv Independent. Toată lumea este cu adevărat șocată și supărată. Administrația Trump îi pune pe jurnaliștii Vocii Americii în concediu, reduce finanțarea Radio Europa Liberă. Și aici este o analiză foarte bună făcută de cei de la Kyiv Independent. Pe 15 martie, administrația Trump a urmat un ordin executiv semnat cu o zi mai devreme de către președintele Trump, prin care a promis că va reduce finanțarea agenției SUA pentru media globală, care supraveghează Voice of America și Radio Europa Liberă. Ca urmare a ordinului executiv, care a considerat această instituție printre elementele birocrației federale pe care președintele le-a stabilit că nu sunt necesare, finanțarea grupului a granturilor, finanțarea granturilor pentru instituția de presă, atât Europa Liberă cât și Vocea Americii, finanțate de către SUA, a fost reziliată. Jurnaliștii și angajații care lucrează la Vocea Americii, finanțați de către SUA, au fost de asemenea puși în concediu administrativ. Și aici aveți întreg articolul. Știm foarte bine ce s-a întâmplat. Miliardarul tehnologic Elon Musk, care este șef al Departamentului pentru Eficiența Guvernului, a cerut pe 9 februarie închiderea acestor organizații, atât Europa Liberă cât și Vocea Americii. Toată lumea este încă șocată, deși era de așteptat, pentru că toată lumea a văzut tweet-urile lui Elon Musk. De fapt, acest Elon Musk vrea să distrugă democrația în toată lumea, de aia s-a și perindat în mai multe, așa cum știm, s-a perindat în mai multe țări, inclusiv în Germania, unde a încercat să susțină acea mișcare AfD-ul nazistă. Deci, omul acesta, clar, Elon Musk, este un om cu vederi naziste, un om care, demonstrat din Africa de Sud, a avut un bunic pe care l-a idolatrizat, un bunic neonazist. Și de aia vrea să distrugă libertatea și democrația în întreaga lume. Statele Unite ale Americii, care din purtător al standardului libertății a ajuns în momentul de față un stat condus de către niște fasciști, nu mă feresc să spun acest lucru. Administrația Trump în momentul de față este o administrație fascistă care vrea să introducă un regim neo-feudalist, un regim al lorzilor digitali, al unei mâini de bogățiți de multimiliardari care să conducă Statele Unite și vor să distrugă democrația, să o înlocuiască cu acest tehnofeudalism care, după părerea mea, este extrem, extrem de periculos. Și acum discutăm despre hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, în ziua 15 martie, adică ieri, evaluarea campaniei militare din Ucraina. Blogeri ruși și ucraineni continuă să nege afirmațiile nefondate ale președintelui rus Vladimir Putin că forțele ruse au încercuit un număr semnificativ de trupe ucrainene în regiunea Kursk. Știm foarte bine această știre, v-am mai dat-o. Forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în regiunea Kursk, dar n-au împins complet forțele ucrainene din zonă de la această, din momentul acestei publicări. Aici avem foarte bine, vedem foarte bine harta. Aceasta a fost toată zona pe care ucrainenii au controlat-o. Și acum doar aceste pete cu albastru, cum se văd în imagine, sunt controlate, din păcate, de ucraineni, care s-au retras, dar n-au fost încercuiți. Așa cum Donald Krasnov Trump împrăștie mizeria aceea și chiar am văzut un articol în care îi cerea milă și clemență pentru soldații ucraineni. Krasnov Trump face jocurile Moscovei. Să nu aveți niciun dubiu că omul ăsta nu o să se vindece. Oficialii ucraineni și-au exprimat îngrijorarea cu privire la operațiunile terestre rusești în nordul
regiunii Sumi, dar se îndoiesc de capacitatea Rusiei de a conduce o operațiune ofensivă, concertată, eficientă împotriva orașului Sumi. Kremlinul se pregătește probabil să intensifice o narațiune care acuză forțele ucrainene de crime de război în regiunea Kursk, sprijinit, bineînțeles, așa cum v-am spus, și de către Donald Krasnov Trump. Forțele ruse au efectuat lovituri cu drone și rachete împotriva Ucrainei în noaptea de 14 spre 15 martie, inclusiv a treia lovitură dublă împotriva Ucrainei în ultima săptămână. Zelensky a numit delegația oficială ucraineană să se angajeze cu partenerii internaționali ai Ucrainei în procesul de negocieri pentru a pune capăt războiului pe 15 martie. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 15 martie, în care vedem foarte bine că în afară de zona Kursk nu au existat fluctuații semnificative ale fronturilor. Acesta este Ceasov Iar. Aici avem zona Toretskului, care rămâne în continuare. Ucrainenii au reușit în partea de sud să captureze niște zone. S-ar putea ca ucrainenii să recâștige Toretskul, că dacă ne uităm foarte bine în această zonă, sunt aproape de a îi încercui pe ruși, dacă nu cumva au și reușit în ultimele 24 de ore să captureze, și nu știm noi încă, să captureze această zonă, jumătate de Toretsk, că practic vedem că mai există și o zonă de est a Toretskului în această parte. Aici este Pokrovskul, care, așa cum am văzut și pe hărțile Deep State, rămâne stabil. Și în Zaporojie și Herson, bineînțeles, nu sunt evoluții ale fronturilor. Cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi, îndemnându-vă, dacă ați găsit informații utile în material, să nu ezitați să îl distribuiți, dați like, share și cei care nu sunteți încă abonați, să vă abonați la canalul Animatura, pentru că apreciez foarte, foarte mult acest lucru. Mulțumesc din suflet!